Sunt onorat să mă aflu pe o scenă TEDx, pe o scenă pe care au urcat atât în România cât și în alte țări personalități, inclusiv astăzi, pe unii nu-i cunoșteam, nici măcar nu auzisem, dar care au venit cu idei inovatoare care ne inspiră să mergem mai departe. Atât de multe idei și s-au făcut atât de multe astăzi pe scenă, de la dans, la rugăciune, la poezie, încât mă gândeam să vin odată și momentul meu, că nu o să mai am ce să vă spun. Ca urmare, deși tema este o temă care, dare to fail, suferă foarte multe perspective, după câte s-au spus astăzi aici, rămân foarte puține. Totuși am găsit o perspectivă care încă n-a fost abordată, perspectiva de behavioral economics. Știe cineva ce este aceasta? Mâna sus. Perfect. Acum câțiva ani, când am început călătoria spre această perspectivă, eram ca și majoritatea dintre voi. Nu știam nici măcar că există, nu știam cum se numește și nu știam dacă voi avea vreodată vreo legătură cu ea. Dar o întrebare fundamentală a acestei perspective este: dacă maximizăm profitabilitatea evenimentelor prin care trecem și pe care le percepem în mod subiectiv? Altfel spus, este un alt fel de a-ți pune întrebarea pe care, chiar de la începutul acestui eveniment, Stelian a pus-o din cultura japoneză, care spune că eșecurile sunt comori. Viața este o călătorie, iar viața de succes este tot o călătorie. Eșecul poate schimba cursul călătoriei, fiind probabil cel mai mare agent al schimbării unui traseu, dar nu a călătoriei. La ce mă refer? Vă voi povesti două întâmplări din călătoria mea, întâmplări care mi-au schimbat traseul, îndreptându-mă spre behavioral economics, perspectivă care îmbină științele exacte cu științele umaniste. Prima întâmplare s-a petrecut când eram în clasa 11, era imediat după Revoluție, studiam la unul din cele mai bune licee din oraș de mate fizică, și eram olimpic la matematică, fizică și chimie încă din clasa 6-a. Eram și sportiv de performanță și mă pregăteam să debutez în prima ligă națională la doar 16 ani. În acea vară am trecut examenul de treapta a doua din matematică și fizică cu aproape 10. Am avut primul meu turneu internațional și totul părea un vis frumos. Familia, rudele, prietenii erau mândri de succesul meu. Însă, în acel septembrie de început de clasa 11-a, o nouă profesoară de fizică, proaspăt absolventă și debutantă în ale predării, a venit la noi la liceu. Această profesoară debutantă, în doar două luni, eu am ajuns să am o colecție de note de 3 și de 4, că puteai să faci un număr de telefon din ele. Vă întrebați, cum poate un olimpic, care timp de 6 ani a participat la diferite științe exacte, la concursuri județene și naționale, să ajungă aproape de corigență în doar 2 luni? Principiile raționale ale fizicii au rămas aceleași. Eu eram la fel de bine mobilat intelectual, cu rațiune și determinare, însă am eșuat în a înțelege și accepta comportamentul irațional al noii profesoare de fizică, care dorea să-mi demonstreze că mai am multe de învățat, inclusiv la fizică. Totul culminat într-o zi de noiembrie, în care, la doar 5 minute de la începerea orei de fizică, m-a dat afară, preventiv, a spus ea. Nu am mai putut accepta acest comportament și am ripostat verbal în timp ce ieșeam din clasă. Consecința a fost exmatriculat. A fost cineva exmatriculat? Mâna sus. Nimeni. Ei bine, nici eu n-am mai auzit până atunci de o așa întâmplare. Am fost exmatriculat 3 zile, în mod public. S-a făcut careu la liceu. Am fost scos în fața careului și s-a comunicat public decizia direcțiunii liceului. Nu mai auzisem, așa cum v-am spus, niciodată până atunci de așa ceva, cu atât mai puțin nu am participat la așa ceva. Într-o coincidență absolut hilară, cele 3 zile de exmatriculare erau exact acele 3 zile
în care debutam în prima Ligă Națională la doar 16 ani. La turneul de debut, deși eram bine pregătit fizic, presiunea psihologică a turneului, care venea pe dezastru emoțional creat de exmatriculare, a ruinat tot ce trebuia să fie o încununare cu succes a eforturilor de ani de zile de pregătire sportivă și de antrenamente, și totul s-a transformat într-un eșec răsunător. Pe toate planurile, nu doar sportiv. După exmatriculare n-am mai participat la nicio olimpiadă. La sport am rămas un junior în lotul de senior, dar cu un randament modest. Și o bună perioadă de timp nu am înțeles cele întâmplate. Așa am început să citesc filozofie și psihologie. Mai mult, am decis să urmez studii în această direcție și pentru că facultatea de filozofie și psihologie nu părea să-mi dea suficiente explicații, am decis să urmez facultatea de medicină cu gândul de a mă face psihiatru. Totul pentru a înțelege mai bine comportamentul uman și eventual a trata asemenea personaje, cum era profesoara mea de fizică din clasa 11 și a 12. Patru ani mai târziu de la exmatriculare, eram singurul student cu bursă la două facultăți, în două universități, care juca într-un campionat național profesionist. Lucram part-time la o fundație și într-o zi de februarie, primei sesiuni a anului universitar, eram singurul student care a participat la trei examene în aceea zi, la două facultăți, am luat 2 de 10 și un 8, în timp ce 80% din colegii mei picaseră cel puțin un examen. Am citit undeva următoarea frază: "When you know yourself, you are empowered. When you accept yourself, you are invincible." Succesul ni-l dorim și facem eforturi în dorința de a-l atinge și îl acceptăm imediat ce îl întâlnim. Însă acceptarea eșecului este un act de curaj absolut necesar realizării unei călătorii de succes. Acceptarea eșecului și curajul de a continua propria călătorie, după o nouă rețetă, neimaginată, nedorită, este de fapt cel mai mare succes. A doua întâmplare care mi-a influențat călătoria a avut loc la terminarea facultății de medicină. Când, spre ghinionul meu, psihiatria se studia în ultimul an. Când am descoperit realitatea românească, care era profund diferită de realitatea din filmele americane care ne făceau pe toți să visăm după Revoluție, mi-am dat seama că psihiatrii din România se ocupau doar cu tratarea alcoolicilor și a depresivilor, care nu puteau să facă față tranziției socioeconomice post-revoluționare. Toată practica psihiatrică se petrecea în spitale de stat, ce împăreau mai degrabă azile de nebuni, în care nu aveai cum să-ți dorești să lucrezi. Condițiile erau mizere, salariile la fel, iar atmosfera imposibil de tolerat mai mult de 6 luni. 6 luni în care eram aproape sigur că din medic-psihiatru voi deveni pacient-psihopat. Era unul din acele momente dramatice în care un absolvent de medicină, de top 5 absolvenți, realizează și care se pregătește să debuteze cu succes în viața profesională, realizează că s-a pregătit degeaba, pentru că meseria pentru care s-a pregătit nu o va putea practica niciodată. În drama acelor momente de eșec, mă întrebam de ce nu m-am concentrat exclusiv pe sportul de performanță, așa cum făcuseră prieteni de-a mei de echipă și ajunseseră să joace în țări precum Italia sau Grecia. Tot atunci mă întrebam, la ce folosesc două facultăți, când un absolvent de liceu schimbă valută în centrul Clujului și trăiește mai bine decât orice medic sau psiholog din Cluj? Cât de prost am putut să fiu să urmez cursuri la două facultăți umaniste și să nu percep corect realitatea cu mult timp înainte, astfel încât să-mi schimb traseul și să evit acest dezastru care mă copleșea? În tumultul acelor întrebări filozofice și dureroase pentru mine, am participat la un interviu pentru un post de reprezentant de vânzări la o multinațională farmaceutică. Am ajuns acolo pentru a ajuta o colegă, care își dorea foarte mult să lucreze în multinaționale farma, pur din considerente economice. Era primul meu interviu. Rolul meu era să mă duc la interviu, să fiu atent la întrebări, să revin, să-i spun colegii mele întrebările, pentru ca să-și poată pregăti răspunsurile potrivite.
mi-am făcut treaba exemplar. M-am dus relaxat, complet inconștient, atent la întrebări, am răspuns sincer, după care am ieșit de la interviu, am redat întrebările, dar rezultatul a fost dramatic. Eu am fost angajat, iar colega mea nu. Astfel am început activitatea de reprezentant de vânzări la o multinațională și aveam să aflu că este multinațională numărul 1 în sectorul farmă, unde ajunsesem să lucrez datorită unei serii lungi de eșecuri. Eșecul meu în a continua cariera medicală mult visată. Eșecul colegei mele în a da răspunsuri mai convingătoare. Eșecul sistemului medical din România de a crea condiții de muncă pentru medici. Eșecul este cel mai puternic agent de schimbare al traseului. În finalul unei serii de eșecuri am obținut un job la care alții visau, dar la care eu nu mă gândisem. Un job care mi-a asigurat condiții bune de viață și condiții de formare și dezvoltare profesionale total altele decât cele la care visasem cu 6 ani înainte. Tot atunci am descoperit un individ total necunoscut mie, Walter Landor, ca un pionier în branding care spunea: "Products are made in factory, but brands are created in the mind." Această frază mi-a dat speranța că pregătirea și pasiunea mea pot să-și găsească utilitate în area marketing-vânzări din multinaționalele farmaceutice. Când am dat vestea părinților mei, aceștia au început să plângă de durere. Era de neimaginat ca un olimpic la matematică, fizică și chimie, cu 2 facultăți, să devină un simplu vânzător de pastile. Și mai greu a fost cu foștii mei profesori de medicină, pe care când i-am întâlnit din postura de vânzător de pastile, au avut reacții din cele mai ciudate. De la ironie: "Uitați talentele facultății de medicină, ce carieră facilă comercială aleg în locul uneia serioase, universitare." Sau milă: "Nu e păcat de atâta muncă și talent pentru ca să ajungi un vânzător?" Ceea ce părea pentru mine o soluție salvatoare, pentru mulți dintre apropiații mei, era un eșec și mai răsunător decât eșecul de a-mi profesa pregătirea de medic. Ca să scap de tot acest tumult de reacții adverse la alegerea mea, am promis în repetate rânduri că după 1-2 ani voi reveni la cariera medicală. Dar după acei 1-2 ani am realizat cât de mult îmi place noul drum. Și în loc să revin, am continuat studiile în direcția Management Leadership. Am schimbat multinaționala, poziția, area terapeutică și sectorul. Și am simțit că acest nou drum mi se potrivește. Și zona în care mă aflam era o zonă care mă făcea să mă simt confortabil, livrând în continuare rezultate din ce în ce mai bune, fără să conteze sectorul, poziția sau orice altceva. Nu a mai contat nimic pentru mine în acel moment, în afară de posibilitatea de exprimare a capabilităților de management și leadership. Orice altceva a devenit secundar. Succesul este o călătorie personală cu un itinerar unic, deseori impredictibil, dincolo de orice planificare rațională. Eșecul este cel mai puternic agent de schimbare. Orice eșec trebuie maximizat într-un mod unic și personal. Maximizarea constă în modul în care fiecare găsește modalitatea de a se motiva și a continua drumul. Nu contează motivația intrinsecă, credință, ambiție, revoltă. Nu este nevoie de bani. Nu este nevoie de ani de psihanaliză freudiană în care să înțelegi care este cauza rădăcinei a unui eșec sau unui context nefavorabil. Cauzalitatea situației, cât și motivația de a continua, este ceva secundar. Nu vă pierdeți timpul și energia cu ele. Principal este să ai curajul să continui. Nimeni nu poate să facă călătoria în locul vostru. Nimeni nu vă poate garanta sau da rețeta perfectă de succes. Și nimic nu se poate schimba dacă nu continui. Cele mai noi concepte de lean management au în centru continuous improvement, adică continuarea acțiunii. Nu contează situația dată, trebuie să continui să lupți ca să îți îmbunătățești rezultatele. Bineînțeles, nu este ușor să continui atunci când toată lumea te huiduie. Este mult mai ușor să continui când toată lumea strigă bravo. Dar trebuie să știți că ovațiile țin la fel de mult ca și huiduielile. Diferența între cele două este dată de curajul de a continua, curajul de a greși din nou
ci curajul de a urma un nou drum din propria călătorie spre succes. În final, trebuie să admit că nu există garanții. Și dacă un prieten m-ar întreba și mi-ar cere sfatul, what if I dare and fail again? I-aș răspunde, parafrazându-l pe Kipling, de rămâne curajul când cei din jur și-l pierd. Și fiindcă l-ai, te apasă sub vorbe care dor, dacă mai crezi în tine, când alții nu mai cred, și ierți și nu te superi pe îndoiala lor, dacă ajungi să umpli parcursul trecător cu încercări multiple ce îți par veșnicii, al tău va fi succesul, măreț și înălțător, prietene, îți spun, vei fi mai mult, vei fi propriul erou. Mulțumesc!